Pentru copilul altfel, care sunt urmările pe termen scurt și pentru adultul de mai târziu dacă nu se intervine la timp, dacă nu se conștientizează că mergem pe o pantă mai puțin bună? Ce înțelegeți dumneavoastră prin copil altfel? Toți copiii sunt diferiți, toți copiii au personalitățile lor, toți copiii provin din familii diferite, toți suntem diferiți. Noi trebuie să ne acceptăm și să ne tolerăm, să putem forma o societate sau grupuri în care să conviețuim și să ne înțelegem. Ne referim aici la copilul, bineînțeles, toți copiii sunt diferiți, cum ați spus și dumneavoastră, fiecare în parte. Și mă refeream aici la copiii cu dizabilități, la copiii care Din punctul meu de vedere, nu se pot integra, să spunem, în școli, în grupuri. nu trebuie să existe o dizabilitate ca și copilul să se poată integra în grupuri sau în școală. Prin simplu fapt că este etichetat sau este agresat verbal, copilul se adaptează mai greu. Copilul nu se simte în largul lui în anumite cercuri. Spuneați mai devreme despre faptul că mai întâi ar trebui lucra la comportamentul și concepțiile adulților, ale părinților și apoi ale copiilor. Credeți în această putere și a părinților de a semula și a vedea acest lucru ca evolutiv pentru copiii lor, ca și implicare? Da. Ar ajuta foarte mult sau există și alte modalități prin care copiii pot să acceadă la o educație, la un comportament altfel, mai bun, să spunem? Pentru că, vedeți, dumneavoastră există copii din medii defavorizate în care puterea exemplului nu este una pozitivă tocmai. Adică văd în casă altfel, deși ei, copiii, nici nu știu dacă și-ar dori sau nu și-ar dori, dar speră ca ei să fie altfel, speră spre o viață mai bună. Dacă acești copii din medii defavorizate sau au modele și li se inspiră modele pozitive, ei pot ieși din aceste medii. Ei pot vedea că există și lucruri altfel, lucruri mult mai bune, lucruri la care își doresc, lucruri și fapte pe care doresc să și le însușească